videoclip și că zicește Prieteni Grandpa Escape. Da, abonați-vă la Racetul nostru 3F. și vedeți că da, ideea e să scăpăm din această casă. Dacă eu n-am scăpat În trecut, gen, mă jucam și când eram în mijlocul acesta. Am scăpat, mereu scăpam. Ne jucam noi pe Gozmo sau mai jucam pe public, nu mai țin minte. Adică cu să vadă. În primul rând. Deci o să vedeți. O să mergem jos acum și o să vă arăt sau stai. Avem o flashlight aici, nu? Nu. Poți să iau ceva de aici? Da. Am revenit. Bine. Și Șlumbernița. Deci cu șlumbernița asta o să mergem jos. Tu când ai luat-o? Acum, recent. Bune! În camera unde nu e sânge. Doadă. Bun, vedeți aici. Nico trecut pe lângă care suntem pe Gosmod. Bun, uitați, asta o să aveți nevoie și de chestia asta, nu știu pentru ce, dar o să vedeți voi. O să vă arăt și multe iteme care o să aveți nevoie. Și ne prinde. Nu că suntem pe Gosmod, deci ei nu ne văd. Bine. Ați văzut să te vadă? Nu. Da. Nu-i nimic, cuță, nu știu ce facem. De unde l-ai luat ăla? Am o întrebare. Deci, vedeți toate aceste iteme vor fi folosite. Bun. O să vă arăt și unde să luați cheia verde, mai se mai spawnează random. O găsiți peste tot, dar ideea e să găsim un cod la safe sau nu știu la ce. Bun, cum vedeți, nu am reclame. Ok, deci o să mergem în basement, aici. Cred că o să luați asta, da, asta luați, o să luați. Și după aia, oricum o să o aduceți înapoi pentru că o să o vedeți. S-a văzut bine? Nu vedeți? Deci, ok. Deci dacă e să mergeți, luați ciocanul după aia și la... Le puneți toate itemele care aveți nevoie jos. În caz să nu mai vă plimbați mult, cum ar fi asta așa. Ok, am înțeles, dar mi-a fost reclamă. Și itemul acesta așa. Cheia o duceți, oricum e lângă. Să nu aveți voie să o folosiți, bun. Toporul e jos, deci nu trebuie să faceți nimic. Eu mă duc acolo sus. Da, și eu am cheia verde deja și mă duc sus după aia. Deci până în gap mă duc, iau ranga și ce ne trebuie, mă duc așa, deschid toate locațiile și iau și scap. Nu aici. Și mai e ceva acolo, nu știu că e unde sânjli. Bun, acum vedeți, am reparat partea asta, deci acum hai să luăm ciocanul, spargem locația aici. De ce nu merge? Să pun Oricum o să avem, cred că o să mă uit, o să revenim când mergem și am revenit, dar cred că am uitat să pănesc o filmare, dar am reușit să scap afară prin venturi. Dacă îi vă arăt zonele cu venturi sau... Racetul nu trebuie să arăt un bug dacă ești afară. Vreau să-ți arăt un bug. Deci uitați, aici... O să-ți arăt un bug, Racetul 193. No. Vreau să-ți arăt că eu pot să văd mai departe după aia. Mai întâi să distrugem chestiile aici. Că va trebui să mergem într-o... Nu vreau să aud un bug. Oricum, eu vreau să fac jocul cinstit. Bine, dar dacă ajungem afară o să vă arăt un bug. Deci uitați, aici... Deci voi trebuie să mergeți undeva sus. O să vă arăt unde să mergeți sus ca să... Așa. Deci nu mai am nevoie de rangă. Eu imediat o să ajung afară. O să vă arăt... Și mă trebuie să luați... Deci cum ar fi... Oricum, imediat o să vă arăt. Sau o să vă uităm la tot Ratchet. Pe scurt că el postează cum să... Pentru că am uitat că nu mai dau totul și o să vă arăt și eu. Prin venturi că probabil nu știe. Deci o să mergeți pe platforma asta. Nu știu, vreți... Deschideți ușa de aici. Am uitat să văd asta. Vreau să vă arăt. Bun. Vă băgați aici. Vă băgați pe partea asta. Și ieșiți afară. Cum ar fi, bă, uitați. Eram sigur că aici. Bun, după ce ieșiți afară, Vreau să vă arăt bug-ul ăla. o să-i luați, cum se numește,
toporul. O să vedeți voi de ce zic, dar nu. În acest moment eu vreau să vă arăt cum să puteți termina jocul. Da. Și ideea acestui videoclip e doar să vă arăt cum să scăpați cât de cât din joculeț. Și da. Mai așteptați, eu să nu vă stați să vedeți cum se întâmplă tot jocul, dar o să vă arăt scăpătură. O să mai vă uitați la și Tudorace, pentru că și el a postat cu joculețul. Da, eu am postat mai mult, o să... M-ar fi acum, vedeți? Aici e zona unde mă referam. Deci o să puneți ciocanul acum. Cred că o să puneți tot acasă sau unde doriți voi, dar să puneți într-o zonă unde chiar o să mergeți mereu. M-ar fi, eu merg mereu într-o zonă. 3. Da. Am o problemă. Ce e problema? Uite, eu pot să intru numai în casa asta, dar... Aha. Fiu, s-a deschis ușa. Oricum se deschide când ieși. Trebuie să iau șurubelnița. Wow, ce mă vedeți. Să vă arăt cum doar termina jocul, fără să așa. Eu fac o greșeală mare, că nu le pun într-un loc care vedeți. Dar Eu să vă arăt după aia. O să revenim, cred că când pun itemul. Am revenit, dar uitați, a fost acolo ciocanul. Deci nu vă interesează de ciocan, să știți, nu vă interesează ciocanul. Vă interesează numai greu. Rețetul nostru, cum ai luat cheia roșie? În bucătărie. Care bucătărie? De une? E bucătărie. Azi o să vă Undeva trebuie să fie, uitați. Dacă mergeți aici în spate, ia uitați bug-ul. Adică voi puteți să vedeți harta. Ratchet 113. Eu sunt foarte bun la bug-uri. Unde e aia lungă? Aici luați itemul. De une de la bucătărie ai luat? Eu scapă ușă! Nu e corect. Let's go! Și ăsta alt ending. Acum m-am dus și pe mine. Mai ușor. Cum vedeți în nivelul acesta e vorba să... două scăpări. Pe ușă sau cu mașina, vreți să te scapi? Da, suntem numai să fac cheia roșie și atât. După aia știu eu mai departe. Acum dăm eu. Stați că poți să ieși. Da, cred că acesta a fost clipul. Ne vedem în următoarul. Dacă vreți să mai și ăsta ultimul. Cum să ne arătați și faci un episod, într-un fel, Da. adică când o să fac eu. Bă, roata. Într-un fel. Aici roata. Nu ne dă roata. Nu Roata. ai nevoie de roată. Ba da. Nu de roată ai nevoie ca să scapi. Eu am nevoie de o roată, că vreau să fac ceva. Indic cu mașina. Nu e cu ăla. Pe ușă, că nu... Nu de ușă ai nevoie ca să scapi. Să nu plec. Și da, anul fericit 2023. Eu sunt mai anul fericit. Deci cum vedeți în total. Vrei să scăpăm de aici. Poate mai găsim bug-uri. Bă, ce Nu dau baguri. De
fără baguri. Ce e asta? Nu știu zonele, deci... Tu de câte ori ai scăpat? Până acum o dată. Și trecut nu mai știu minte câte ori am scăpat sau ăstea. Nu-mi place să-mi joci. Ah, Cine ești? nici la stânga. Tu m-ai ajutat la linia roșie. Am plimbat la nimeralul. Ceva care eu nu știu. Unde e codia de câine? Deci mi-au scăpat aici. Tu cum ai ajuns așa repede? N-am scăpat deja. Nu, papa, Pe unde? nu te lemn aici. Am acum Haideți bucurie. 1 la 3. Da. Pe mine. Nu dăm puțin. Descoperă, Dami. Adică eu trebuie să mă plimb de nebun. Unde ai intrat? Stai mă și să ieși. Dă-mă să încerc. Unde ai intrat? Unde ai intrat? Jonie. Am scăpat acolo, dar trebuie să găsim casă cu cheia roșie. Deci e o casă cu cheia roșie, cum vedeți, aici. Tu de unde ai luat cheia roșie din primă? M-am plimbat la nimerală. Îmi place sunetul Ce ăla. bagă? Mă treabă la cred. Simt că o să durează veșnicie. Ce fac acum? Bă, cum e asta? Îmi prinde? Chiar nu. Bă, fuge! Fuge de mine! Let's go, am înțeles acum. Ia cuțitul. Da, să zic. Unde-i cuțitul? Uite-l. Cristi, ia uite! Nu, zic că eu descoper ceva, cred că face poate. Da. Cred că trebuie să dai la câine. Spune cât e foarte. Ia! Eu nu știu ce am făcut. Mai. Optă bătă. Să fie mai departe. Să ne face bine la ochi. Eu mă plimb de Nu nebun. așa, aproape, așa. Deci, ce Ah, ce de... Trebuie ca să scăpați, avem nevoie de undeva pe aici. Da, eu nu Prin știu ce locația fac. la care am fost blocat. Să mă ajute cineva. Ajutor. Mă plimb. Mașină! O mașină! Mașina roșie? N-ai fost. Ce caută mașina roșie aici? Eu m-am plimbat pentru o mașină. Da. Uite, du-te că trebuie să iei mașina lui ăia. Nu. Ba da? Ai jucat jocul? Nu știu? Nu. Da, e. Pe mine mă liniștește. Pe mine mă liniștește Dar tu cum ai găsit? M-am primat uite așa. M-a dus și pe mine să Uite, nu știu, m-a dus și pe mine un pic ca. Eu m-am pierdut, să știi că nu mai găsesc corpul. Crește! Da. Pe mine răcitul nostru până la... Nu știu, m-am plimbat random. Bă, eu m-am plimbat că înapoi am fost eu. Acolo am fost eu, să știi. Era o mașină. Nu rest nimic.
M-au ucis. Mi-mi place chapterul cu închisoarea în jocul ăsta. Aole! Eu dacă nu vorbește, închidă filmarea. Ce